Ionel? Ionel, vin la mama. Nu știi ce strângat se face. Și deștept. Uite, Coniță, Ionel vrea să-mi răstoarne mașina. Astâmpără-te că de-ar. Ionel? Ionel, vin la mama. Stai, Coniță, vor să spil tu. Ue, să prinde. Ionel! Stai, ah! Nu ți-am spus să nu te mai apropii de mașină când faci cafea, că dacă te-a prins, moare mama. Îmi pare rău că nu ești soțul meu acasă. Nu crezi să mai fie mult genul așa de astăzi? Ionel! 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 Du-te dincolo, mamă. Spargi urechile dumnealui. Nu e frumos când sunt musafiri. Și pe urmă, dumneata, ești roșior în cavalerie. Maior! Tocmai la cavalerie nu e tot. Și maiorul nu cântă cu trâmbița. Cu trâmbița cântă numai gradele inferioare. Maiorul comandă și merge în fruntea soldaților cu sabia scoasă. Haide, marș! Ura! Haide! Că mă dă jos cu tava! Vezi? Vezi dacă faci nebunii? Era să-mi scoți ochiul. Ți-aș plăcut să mă omori? Sărută-mă să-mi treacă spre de el. Nu vă supăra fumul de tutun? Vai de mine, la noi se fumează. Bărbatul meu fumează și dumnealui mi se pare că-i cam place. Și dumnealui? Da, dumnealui. Sărbește caragiosii cu țigara în gură, se prăpădește de râs. Ca un om mare. Asta nu e bine, domnule Maior. Tutunul este o otravă. Dar tu de ce tragi? Ajunge, Ionel. Destulă dulceață, mamă. El te-a făcut stomac. Unde te duci cu chestia, Ionel, mamă? Jacu! Ce spunea dineaur? Da, spuneam că... Nu cred să mai fie mult genul așa de astăzi. Da, așa se zice, după ce a trecut boboteasa. Dar nu știi din asta? N-ai idee ce rău, îmi pare că nu e și bărbatul meu acasă. Scui-l să nu mi-l de ochi. Ionela, stâmpă-te, mama, să spargi ceva. Vrei să mă superi? Vrei să moară mama? Na! Ai văzut ce-ai făcut? Nu ți-am spus să te ascânteri? Vezi? Ai supărat pe domnul. Altădată nu să-ți mai aducă nicio jucărie. Nu e nimica, iese. Cafeaua nu păsează. Iese cu lipsica apă caldă. E rău copilului! Ajutor! Moare copilul! Nu-i nimic, apărici! Băiatul mami, dragul de și are copilașul mami. Vezi, domnule Maior? Vezi? Nu ți-am spus eu că tutunul nu e lucru bun?